Salutare tuturor și bine v-am găsit la un nou episod din Viața la fermă. Salutare! Sau CSGO aici. Pam, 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 pam. Nu mai am gloanțe, nu mai am gloanțe. Ok, bine, hai să nu consumăm gloanțele așa Da, degeaba. da, da. Hai să ne apucăm de treabă, pentru că avem ceva treabă. Am văzut că avem Dați și voi like. aici. Ar trebui să o vindem, pentru că avem taxe de plătit, sincer. Adică Da, eu din păcate n-am putut să filmez episodul trecut, dar puteți să vă uitați la expertul, vă las în descriere canalul lui. haideți să punem apă la pepeni, pentru că nu prea mai au. Da, în episodul trecut s-au întâmplat multe chestii tari. Da, vă recomand să vă uitați. Chiar vă recomand. Am făcut și fermă de pepene aici, solar. Pe noi. Eu mă duc Și- să vând astea, mâncarea asta și pepenii care avem. Și avem aici Auzi, găina. am și o întrebare. Unde e mașina? Uh, Uite acolo. uite-o, da. Da, da, da. Credeam că iar ai pierdut-o. Da. Păi știam unde, adică... Nu trebuie remorca. Remorca poți să o las acolo, că... Na, trebuie doar să duc niște pepenoi și o ladă din asta cu niște cărnică. Da. Atunci nu e pepenele din solar. Acum, Bun. Sunt curios câți bani iau pe asta. Hai să luăm și ouăle, de ce nu? Pentru că doar ăsta alb o să le iau, pentru că în alea galbene, în alea portocalii, sunt pui. Deci să nu le iei pe alea. ok. În alea sunt pui. Acum, câți bani avem? Bun. Avem 200 Oh. și ceva. Dar mai putem să Hai, facem cu mine la un... maga? Da. Hai să mergem. Putem să mai facem un credit? Vezi, nu știu, dar vezi că noi nu prea mai avem benzină și nici bani. Asta e problema. Așa, băieți, am ajuns aici la Maga. Am Să ajuns vedem la... câți bani facem. Ia Bună ziua! face 85 de dolari. E ok, e bine. Oh, hai să mai cumpărăm ceva. Ce avem? Mai Zic cumpărăm să o găină? O vacă. Dar nu avem cu ce să o cărăm până acasă, așa că nu o cumpărăm. Să cumpărăm porci. Nu. Știi ce o să vreau să cumpărăm? O să vreau să mergem să cumpărăm lemne. Da. Să cumpărăm lemne, să... Vere, ce facem cu un porc? Îl creștem. Da. Da, Hai. ce să spun. Hai, Hai. bagă-l în mașină odată. Păi, dar nu pot să le iau pe sus. Păi da, du-l aici și bagă-l în mașină. Hai, vin aici. Vino încoa. Guiți, cum chemă un porc? Hai, mă, pune-l aici. Apasă E. Merge? Pe mașină? Da, Gata. gata. Perfect, hai. Porcă, Haide. să mergem. Câți bani mai avem? 61 de dolari. Ce facem noi cu 61 de dolari? Cumpărăm lemne. Câte lemne să și cumpărăm? 8 plencuri din alea. Pe bune. Nu, eu zic să tăiem lemne și să le vindem. Ce spui? Dar nu prea se merită, că e destul de puține lemne. Eu zic să mai facem un credit la bancă. Ia, hai să vedem dacă putem. Ia. Bă, ia să-i. Nu mai putem, că avem deja unul. Bă, ce faci? Hai să mai... Am făcut bani. Hai să vindem carne, da. Dar hai să vedem prima dată. Mă, dar tu te-ai gândit că noi nu avem unde să punem porcul ăsta? Nu te-ai gândit. Îl punem la găini. Unde îl punem? La găini. Hai că te ajut eu. Of.
Trebuie să-i facem și lui ăsta. Hai să vedem măcar câți bani luăm pe carnea asta. 45. Eu zic că e ok, avem 106 dolari. Bă, dar m-ai lăsat aici? Nu. Vino să mă iei. Stai puțin. Sau lasă că vin pe jos, că mersul pe jos face piciorul frumos. Bună dimineața! Dimineața. Aici vrei să stea porcul? Da. Și lemne de unde? Uite. Bun. Acum o să luăm lemnul ăsta. Știi la ce m-am gândit? O să iau porcul. Vine încoa, o să-l bag în solar sau ce ar trebui să fie chestia asta. Ca Da. asta și o să mă duc să cumpăr lemne. Bagă-l tu acolo. Și eu mă duc să cumpăr lemne. Bă, hai să-l băgăm la găini. Ceau. Eu zic să nu. Pe bune. Na. Ok. Bun. Nu. Hai mă să cumpăr. Câți bani avem? Foarte puțin. Da. Nu cred că am niciun milion de bani ăștia. Ok, poate văd și o căprioară ceva pe drum. Poate mai fac și eu rost de niște 45 de dolari. Nu știu. Da. Eu Câți dolari sunt top plencuri din alea? chiar nu știu. 32. Pff. Da. Hai că ne ajung. E bine, nu? A trebuit să cumpărăm noi porc. A trebuit? Nu. Da. Nu putem să trăim fără porc. Dacă Călin a vrut porc, am cumpărat porc. Nu am fără bani. Dar măcar ce e, bărbat sau femeie? E bărbat. Ce? Hai că mă întorc fără nimic. Mă întorc fără nimic la propriu. N-am nici benzină. Foarte mișto. Și n-am bani să fac benzină. Păi de Du-te ce? tu, mai vinde ceva. Vinde porcul ăla. Bă, păi, dar trebuie să așteptăm să crească mare. Ți-a plăcut driftul, nu? Am o idee. Ia. Hai să luăm lemne. Și să le vindem. Păi da, dar prima oară trebuie să-i facem ăsta, rujniții. Ce șniți, mă? Porcului. Așa se Bun, deci pe porc îl cheamă șniții. Da. Ia, căprioara, vină repede. Unde ești? Sau cerb, ce e? Unde Du-te la remorcă. La remorcă? Sunt la remorcă. Și, nu știu, uite-te în dreapta, în stânga, nu știu, sunt pe acolo. Trag după căprioară. Te văd. Gata. Hai, Mamă, da, și tu, Cărin. ultimul glonț. Da, măcar am prins căprioară. Sau cerb, ce e. Perfect. Da, mai ai benzină deloc? Mai am puțin așa, să merg până la benzinărie și atât. Adică, Păi, du-te, dar ar trebui să duci remorca, că e acolo și na. unde să duc remorca? Să o aduci și aici. Dar tu făcut fermă. poartă. Da? Da, făcut. Stai, că mie nu-mi place cum e organizat aici. Cum e organizat aici treaba. Stai. Facem Bun. așa. Și ăsta vine... Bun. Păi, uite ce vreau să fac.
Vreau să urc aici. Da, e cam complicat să mă urc. O să fac o scară așa. Hai că e mai ok. Bun. Și acum așa. Ce Bun. faci? Ha? Să nu iei ouăle ăștia galbene. Bă, stai. Ok? Da. Să nu iei. Bă, deschisă e asta. Eu aici vreau să vin. Da. Du-te și tu și vinde ce mai avem de vândut, că Bă, vină puțin. săraci câteți. Mamă, e furtună afară! Vină puțin. A. Ups. Nu prea mai pot să ies de aici. Gata. Bă, ne-ar trebui mulți bani. Dar de ce ai cumpărat un porc? Nu știu, dar e o investiție bună. Zic eu. Da, gen, putem să mai facem credit? Nu. Bă, uite cum face copacul. Da, păi e furtună. Nu, dar tăiasem un copac și începuse să o ia la fugă. Bă, ai glonțe. Vino repede. Ce e? Nu mai Sunt în spate. Vino repede că e dita mai ăsta aici. Opa! Ce ai făcut, boss? Stai că până aici să încarcă mie pistolul. Da, fuge, gata, nu mai. Nu, nu, nu. Adu coolerul, adu coolerul. Tu du-te și împușcă-l, ok? Ia uite-l, mă, ce fuge. Pam, pam, pam. Nu te cred. Nu te cred că nu l-am nimerit. Am uitat să vă zic, avem și un server de Discord. O să vă las link în descriere. Intrați și acolo. Că acolo o să vă mai anunțăm chestii. Mai am 3 gloanțe. Dacă nu rămân încă 3 gloanțe. Aici, coolerul. Bun, hai că l-am omorât. Stai unde ești. Sunt... Aici. Mă vezi? Da. Te văd zui pe hartă. Ok, hai. Eu încerc să aduc carne acolo. Bă, aici, aici, dreapta, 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 uite-mă! Stai. Ok. Hai, ieși cu carnea asta și hai repede să facem lemne, să facem țarcul la porc, să dăm de mâncare și ar trebui să facem un ambar din ăla, un graj. Da. Să punem acolo porcii și vacile, să curăm. Ce zici? Da, dar nu prea avem bani deocamdată. Dar chiar nu mai putem face alt împrumut. Nu mai putem. Nu mai avem benzină nici de asta. Bă. Eric, Da? parc chestia asta de la intrare. Nu, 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 nu! Nu o sparge, că arată bine. Nu o sparge, nu, nu, nu. Gardul ăsta pot să-l sparg. Lasă, lasă, lasă. Ce ai cu? Păi, arată nașpa. De unde e canistra? E acolo, pe jos. Dar tu știi că porcul ăsta poate să moară. Păi, eu i-am pus acolo să aibă apă și mâncare. Nu. Dar am uitat să pun Uite, lemne. am un pe noi aici. Uite, acum putem să vindem ăsta. Pe noi. Hai, du-te și vinde-l. Eu o să pun apă. Că nu prea mai iau. Văd. Bun. Și restul îi las lui Jniții.
Mă, nu știu, eu propun Avem- Așa. să vindem și ouăle. Da, dar nu alea galbene. Păi, doar din alea mai sunt. Lasă-mă că o să facă pui și din pui ăia face mai mulți bani, că pui o să crească, o să facă iar ouă și... Ok. Da, nu știu ce să mai fac pe aici prin fermă. Că deocamdată avem $20, nu mai avem benzină deloc. Hai că vin cu tine. Mergem la benzină. Hai. Băgăm, Prima oară... băgăm în canistră de 20 de lei și... Și după vindem alea. Nu, mai întâi vindem, facem full la mașină și băgăm și în canistră, dacă putem. Dar nu facem full la mașină, băgăm prima oară în canistră și pe dacă ne mai rămân, băgăm... Da. Dar dacă nu mai rămân, băgăm jumate din canistră, jumate în mașinăria de alea, știi? Aha. Ia uite ce drifturi fac pe aici. Hai Da. că de la magazin. Așa băieți, deci am vândut carnea și acea lubeniță și am luat aproximativ $100. Deci avem bani să facem și plinul la mașină și să băgăm și în canistră ceva benzină. Nu te cred că ne-a lăsat. Ne-a lăsat? Un pic. Da. Hai pe jos cu canistra. Hai, pe jos, hai. Hai tot înainte. Haideți că revenim după ce... Da. Și băieți, deci am găsit aici un lup pe drum, că ne s-a dus să împle canistra și vine acum să mă ia. Am găsit un lup și l-am omorât și acum vrem să mergem să Da, vindem și eu nu mai carnea. găsesc mașina. Nu te cred. Mm-mm. Nu Zi pot tu unde să e? cred. Este... Stai că vin la tine, stau eu acolo cu carnea. Ok, și mă duc eu. Da. Ui, căprioară. Și am doar un glonț și... Da, nu mai. Haide. Hai că te aud. aștept. Pam, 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 pam. Uite-mă. Salut. Unde ești? Uite, Ah, carne salut. acolo. Lasă-mi Ok, canistra să mă duc la mașină. Bun, cred că pe aici era, sincer, nu mai știu exact, dar... Și parcă căprioara? eu. Căprioara, nu știu, că pauzei doar un glonț. Uite, e aici la mine. Ah, ok, E departe. hai. Stai, rămâi acolo. Bine. Cred că pe aici, pe undeva, trebuia să fie mașina. Da. Eu nu prea găsesc asta, căprioara, dar e ok, lasă. Unde sunt aici? Stai să mă uit. Nu, da, pe aici, pe undeva mai în față ar trebui să fie. Nu mai știu exact. Da, cred că pe aici. Da. A, mi-amintesc aici. Și... cred că a ajuns pe undeva pe aici. A, ai mașină cumva? Am găsit-o! Da. Vreau să aud. Hai că Eu vin nu acolo. știu. Mă plictisesc pe aici. Hai că vin imediat. Mai tăi copaci random. Bă! Da. M-am dat din greșeală jos. Din mașină. Ok. Am făcut plinul. Ca să avem. Acum... trebuie să te găsesc pe tine. Tu pe unde ești? A, ești pe marginea drumului, nu? Da. Atunci e ok, că o să te văd. Am luat pe aici, așa, știi? Salut! Așa, văd că Calina aici a făcut treaba cât timp am făcut. Da, dar nu, problema e că nu prea mai găsesc carnea. Păi am pus eu în cooler. Ah, ok, ok. Hai să punem lemnele aici, zic. Nu? Da. Bă, așa băieți, am ajuns la fermă
Am pus toate lemnele ăștia aici. Și, da. Eu acum zic să ne culcăm și mâine dimineață să... Bun, deci am ajuns acasă și acum o să ne culcăm. Da. Am adus o grămadă de lemne și o să mergem să le tăiem și după să le vindem. Nu. O să terminăm prima oară țară cu lujniții. Și am reușit un bug cumva, nu știu, să punem aici sus lemne. Bă, da, eu zic să le aduci aici la... Nu știu, mă rog. Eu zic să le aduci aici la mașinăria asta. Zic eu. Nu știu. Călin? Călin? Ce ai făcut, mă? Te-ai blocat? Așa, mai avem nevoie de un lemn și terminăm ăsta și putem să-l aducem pe șniții aici. Pentru că săracul șniții n-a mai mâncat de foarte mult timp, așa că... Da. Da, a avut doar apă, mâncare n-a avut, din păcate. Dar chiar avem mâncare pentru el. Da. Bă, e cam foame. Mă duc eu să N-avem. iau. Du-te și ea. Că ne mai trebuie și la găini, sincer. După mi-a venit o idee. Vrei să strângem bani pentru un ATV? Da, de ce nu? Ok. Hai, șniții, intră. Bine. Gata. Mergem după glanțe și mergem la vânătoare, gen. Trebuie să-i aducem Ca apă. să facem niște bani. Facem niște bani. Bani grei. Ok, stai puțin. Ok, bun. Bă, vrei să vindem mașina noastră? Nu! De ce? Să cumpărăm ATV? Da. Nu se merită. De ce? Nu se merită. Păi de ce? Păi cu asta putem să cărăm mai multe. Cu aia, de exemplu, nu putem să cărăm animale. Ah. Ok. Cu asta putem. Pare că acum o să te duci să o vinzi. Nu. Deci nu știu, presimt eu. Nu o să mă duc să o vând, deja am vândut-o. Ce? Adică, Da. da. Du-te și ia mâncare doar. Atâta. Ia mâncare pentru șniții. Da, noi nu putem să furăm mașinile păstura de pe stradă. Nu cred. Dar ce Eu- Cum? Cum? Nu avem mașină bună deocamdată. Avem mașină bună. Oh. Ce ne trebuie alta? Bună ziua! Bine, hai că te aștept cu mâncare. Deci băieți, eram aici, mă uitam la găini și am descoperit că avem un pui. Uitați-vă cât de mic e, adică... Uai. Na. Hai să facem niște drifturi. Ok, sper că luați și pentru găini mâncare, nu? Bă, suntem pe minus. Ah. Nu putem să mai cumpărăm nimic. Avem lubeni. Bun, deci cam acesta a fost episodul. Din păcate a murit șniții. Da, Da, chiar ne pare rău. da, adică măcar avem un pui Da. și o să mai fie mai mulți. Dacă v-a plăcut, nu uitați să apăsați butonul de like, de subscribe și să activați clopoțelul pentru că o să urmeze multe clipuri șmechere. Ciao!